Vă salut cu pacea Domnului Iisus Hristos, dragii mei, și în această seară și mă bucur că suntem împreună să studiem din Cuvântul lui Dumnezeu. Am urmărit pe prompter mesajele dumneavoastră, nu se aude, nu se vede, nu se aude, nu se aude. Da, avem probleme cu melodia pentru început, da? Intro-ul, avem probleme. Am crezut că am rezolvat problema aceasta, am pus sunetul pe o boxă activă, dar se pare că nu funcționează nici pe boxa aceasta. Nu știu de ce. Da. Trebuie să mai lucrăm la partea tehnică să rezolvăm problema aceasta. Lăudat să fie Domnul! Mă bucur dacă acum, în momentele acestea, ne putem auzi. Aș vrea să văd un mesaj din partea fraților mei că se aude. Se aude acum, da? Domnul să vă binecuvânte! Frații mei dragi, înainte să intrăm în mesajul din seara aceasta, dați-mi voie să mă plec pe genunchi și împreună cu dumneavoastră, care sunteți copiii lui Dumnezeu, haideți să o facem, să ne plecăm înaintea Creatorului și să ne unim în rugăciune împreună. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumesc din toată inima mea pentru că în această seară ne oferi posibilitatea să gustăm din nou din pâinea cerului care coboară în fiecare săptămână peste casele noastre. Îți mulțumim, Doamne, pentru cuvântul acesta. Te rugăm, Doamne, ca mâncând din el, hrănindu-ne cu el, să prindem putere, să avem mai multă credință și să ne apropiem de tine zi de zi. În momentele acestea te rog din tot sufletul meu, binecuvântă pe toți ascultătorii și privitorii noștri din seara aceasta. Te rog din toată inima mea, trimite Duhul Tău cel Sfânt peste mine, ca mesajul care va fi rostit să nu fie mesajul meu, și să fie mesajul Tău, să aibă putere să răspundă multor întrebări, multor inimi frământate după adevăr. Te rog, Doamne, ca acolo unde va intra cuvântul acesta să aducă liniște și pace, iar Tu să domnești în casele fraților noștri. Îți mulțumesc din tot sufletul și cred din toată inima mea că Duhul Sfânt este în momentele acestea peste mine. Mă las călăuzit de Tine, Tată, și numele Tău să fie mărit și lăudat acum și în veci. Amin. Iubiții mei frați, mă bucur că ne-am întâlnit în această seară și, așa cum spuneam, este o onoare pentru noi să stăm înaintea acestui cuvânt viu și lucrător. Iar Dumnezeu ne va vorbi în seara aceasta și va atinge inimile noastre, inimi însetate după adevăr, și cu toții cred din toată inima că vom lua atitudine și ne vom pregăti pentru cer. Înainte să intru în mesajul din seara aceasta, fac un apel puternic la dumneavoastră în seara aceasta. Vă rog din toată inima mea, haideți să rupem barierele acestea și să facem ca mesajul din seara aceasta să depășească mult așteptările noastre. Cu cât distribuim mai mult, cu atât mesajul acesta ajunge în multe case. Am observat că dacă sărim de 200 de frați care suntem în direct, putem ajunge undeva la 12.000 în câteva zile de oameni care deja au urmărit prezentarea. Așadar, dacă ajungem la 300 sau 400 de privitori în seara aceasta, numărul se va dubla și va ajunge mult mai departe. Și mi-aș dori ca din miile acestea și zecile de mii care urmăresc Cuvântul lui Dumnezeu, multe suflete să se întoarcă la Domnul. Iubiții mei frați, cred din toată inima că o veți face. Nu o faceți pentru mine, eu nu câștig nimic din treaba aceasta. Dar împreună câștigăm toți mântuirea, suflete, stele în coroanele noastre. Ce bucurie când împărăția cerurilor un frate sau o soră îți va spune: tu ai făcut, tu ai mișcat inima, tu ai transmis mai departe, ai distribuit, a ajuns în casa mea.
Sunt aici. Un simplu clic poate aduce această prezentare în casa unui om, unui suflet dornic de mântuire. Iar omul acela, având întrebări în mintea lui, se va întoarce la Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânte, pentru că sunt sigur că o veți face. Iubiții mei frați, înainte să intru în mesaj, dați-mi voie să vă spun că Iacov Israel este pe teren. Au plecat de duminică și în fiecare săptămână oamenii lui Dumnezeu străbat orașe, sate, pentru ca fiecare părticică de pământ, acolo unde suntem chemați, să primească mărturia aceasta și nimeni să nu spună că nu a fost invitat la nunta mielului. Așa cum vă spuneam, frații noștri sunt la Turda acum, undeva la, de, cred, 25.000 de cărți, sunt 25.000 de case acolo, urmează să primească cuvântul lui Dumnezeu. S-au făcut multe cărți, s-au tipărit multe cărți. V-am mai spus, Calea către Hristos, Iată El vine, Adevărata zi de odihnă, Ultimul apus de soare, și lucrăm cu multe, multe, multe cărți. Vă invit în această seară și fac apel din nou la dumneavoastră. Săptămâna aceasta urmează să plătim încă 50.000 de cărți din cartea Ultimul apus de soare. Cartea aceasta a fost 0,56 de bani, iar săptămâna aceasta, după ce vom achita 40.000, vor fi achitate cu 0,56 de bani, iar în următoarea 100.000 în care vom intra, va fi plătită pentru cartea aceasta doar 0,54 de bani. Cei care vreți să vă implicați în lucrarea lui Dumnezeu, faceți-o, că, după cum observați, s-ar putea să fie ultimul an, pentru că restricții multe au apărut, ca ciupercile după ploaie, și nici nu știți dumneavoastră câte probleme sunt acum pe teren. Ultimul apus de soare. Mă uitam aici unde trăiesc și am observat că nu este glumă. Pe multe clădiri au apărut scrise cu negru: moarte creștinilor, moarte creștinilor. Unele sunt mai vechi, au fost date cu lavabil peste ele, să nu se mai cunoască. Iar am văzut că au ieșit altele proaspete și iarăși scris mare: moarte creștinilor. Frații mei, va veni noaptea când, da, lucrarea aceasta aici va duce. Dar până atunci, mai este zi, vă chem în numele Domnului Iisus Hristos. Haideți să ne unim, haideți să ne implicăm și să transmite mesajul lui Dumnezeu, ca fiecare casă să aibă cel puțin o carte, un mesager tăcut. Pentru că Duhul Sfânt va mișca inima lor și se vor întoarce citind cartea aceea. Astăzi am fost certat foarte rău de un om la telefon. Nu am știut ce vrea să spună. A spus o carte în cutia poștală la mine. Cine sunteți voi? Cum se numește cartea? Calea către Hristos se numește. Aolo, păi și de ce a spus-o? Eu sunt și mi-a spus religia lui. Da, și am spus: domnule dragă, cu toții trebuie să urmăm calea către Hristos, care duce către împărăția celor. Nu vreți? Și m-a făcut în toate felurile. Dar l-am lăsat. L-am lăsat. Și mi-a spus: aveți grijă, va veni timpul nostru. Frații mei, da, eu cred că va veni timpul lor, dar va fi scurt. Va fi scurt. Cei care vreți să vă implicați în lucrarea lui Dumnezeu, haideți să o facem, să ne unim. Iar anul acesta să fie un an care să producă o mare bucurie în împărăția lui Dumnezeu. Dacă anul trecut au fost 32 de suflete, haideți anul acesta să sărim, să ajungem la 100 de suflete, care să spună: da, Doamne,
vreau să închei legământ cu tine. Dragii mei frați, mesajul din seara aceasta, vă mulțumesc din toată inima că sunteți foarte activi și distribuiți aceste prezentări. Dumnezeu să vă binecuvânte. Mesajul din seara aceasta se numește Al început furtuna pe mare. Al început furtuna pe mare. Vă invit să deschidem împreună Cartea Sfântă. Doamne, îți mulțumim pentru cartea aceasta. În Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 27, și voi citi de la versetul 1 până la versetul 25, pagina 1091. După ce s-a hotărât să plecăm cu corabia în Italia, pe Pavel și pe alți câțiva întemnițați, i-au dat pe mâna unui sutaș al cetei de ostași, Augusta, numit Iuliu. Ne-am suit într-o corabie de la Adramit, care avea să meargă pe coasta Asiei, și am pornit. Aveam cu noi pe Aristarh, macedoneanul, din Tesalonic. A doua zi am ajuns la Sidon și Iuliu, care se purta omenos cu Pavel, i-a dat voie să meargă pe la prietenii săi și să fie îngrijit de ei. După ce am plecat de acolo, am plutit pe lângă Cipru pentru că vânturile erau potrivnice. După ce am trecut marea care scălda Cilicia și Pamfilia, am ajuns la Mira, în Licia. Acolo sutașul a găsit o corabie din Alexandria care mergea în Italia și ne-am suit în ea. Timp de mai multe zile am mers încet cu corabia și nu fără greutate am atins înălțimea Cnid, unde nu ne-a lăsat vântul să ne oprim. Am trecut pe la capătul Cretei, alături de Salmona. De-abia am mers cu corabia pe marginea insulei și am ajuns la un loc numit Limanuri Bune, de care era aproape cetatea Lasea. Trecuse destul de multă vreme și călătoria pe mare se făcea primejdioasă, pentru că trecuse chiar și vremea postului. De aceea Pavel a înștiințat pe ceilalți și le-a zis: oamenilor, călătoria văd că nu se va face fără primejdie și fără multă pagubă, nu numai pentru încărcătura și pentru corabie, dar chiar și pentru viețile noastre. Sutașul a ascultat mai mult de cârmaci și de stăpânul corabiei decât de vorbele lui Pavel. Și fiindcă limanul nu era bun de iernat, cei mai mulți au fost de părere să plece cu corabia de acolo ca să încerce să ajungă la Phoenix, liman din Creta, așezat spre miază zi apus și spre miază noapte apus, ca să ierneze acolo. Atenție acum! Aș vrea de aici înainte să vă subliniați ceea ce voi spune. Începuse să sufle un vânt ușor de miază zi și ca unii care se credeau stăpâni pe țintă au ridicat ancorele și au pornit cu corabia pe marginea Cretei. Dar nu după multă vreme s-a dezlănțuit asupra insulei un vânt furtunos numit Eurachilon. Corabia a fost luată de el, fără să poată lupta împotriva vântului, și ne-am lăsat duși în voia lui. Am trecut repede pe la partea de jos a unui ostrov numit Clauda și abia am putut să punem mâna pe luntre. După ce am ridicat-o în sus, au întrebuințat mijloace de ajutor, au încins corabia cu frânghii și, de teamă să nu cadă peste Sirta, au lăsat pânzele în jos, astfel s-au lăsat mânați de vânt. Fiindcă eram bătuți foarte tare de furtună, a doua zi au început să arunce în mare încărcătura din corabie. Și a treia zi,
noi cu mâinile noastre am lepădat uneltele corabiei. Soarele și stelele nu s-au văzut mai multe zile și furtuna era așa de puternică încât la urmă pierdusem orice nădejde de scăpare. Oamenii nu mâncaseră de multă vreme. Atunci Pavel s-a sculat în mijlocul lor și a zis: oamenilor, trebuia să mă ascultați și să nu fi pornit cu corabia din Creta ca să fi scăpat de această primejdie și de această pagubă. Acum vă sfătuiesc să fiți cu voie bună, pentru că niciunul din voi nu va pieri și nu va fi altă pierdere decât a corabiei. Un înger al Dumnezeului, al căruia sunt eu și căruia îi slujesc, mi s-a arătat azi noapte și mi-a zis: nu te teme, Pavele. Tu trebuie să stai înaintea cezarului și iată că Dumnezeu ți-a dăruit pe toți cei ce merg cu corabia împreună cu tine. De aceea, oamenilor, liniștiți-vă că am încredere în Dumnezeu că se va întâmpla așa cum mi s-a spus. Iubiții mei frați, omul lui Dumnezeu trebuia să ajungă înaintea cezarului. A fost suit pe corabia aceasta, a urcat pe corabia aceasta și împreună cu mulți oameni au fost escortați, măcar că omul lui Dumnezeu a spus: nu este bine să plecăm în timpul acesta, ar fi bine să mai poposim aici. Dar n-au ținut cont de el. Și plecând pe mare, deodată spune Scriptura, a început un vânt ușor, un vânt ușor. Iubiții mei frați, când furtuna începe, nu începe dintr-o dată. Și începe câte un nor negru care apare acolo, începe o licăritură de fulger, un tunet și până la urmă cerul întreg se înnorează și se dezlănțuie furtuna. Spune că nu după mult timp, după vântul acela, a început o furtună teribilă. Eurachilonul. Iubiții mei frați, aș vrea să vă spun ceva. Citind pasajul acesta, îmi dau seama în ce primejdie mare a fost omul lui Dumnezeu acolo, în călătoria aceea. Dar Dumnezeu îi făgăduise prin îngerul lui că nu îi se va întâmpla nimic nici lui, nici celor care se aflau în corabie. Iubiții mei frați, dacă l-avem pe Domnul cu noi, putem merge în călătoria noastră, pe marea vieții, împreună cu Mântuitorul nostru și suntem în siguranță, dar vai de acel care nu l-are pe Iisus la cârma corabiei lui. Iubiților, citind paragraful acesta, îmi dau seama că trăim timpuri târzii. De când a început pandemia aceasta, așa zisă pandemie, nici nu știm cum să o numim, a început un vânt, un vânt. Și uitați-vă că din ce în ce ne depărtăm de începutul vântului, ne apropiem de mijlocul furtunii. Uraganul este gata să se dezlănțuie. Fraților, ca să fii salvat, trebuie să fii lângă Iisus Hristos. Vai de acela care este departe de Iisus Hristos în aceste timpuri periculoase. Oameni buni, marea a început să se agite. Și îmi place cuvântul care spune din Luca, haide să-l unim cu ceea ce studiem în seara aceasta, sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos, Evanghelia după Luca. Luca, capitolul 21, versetul 25 și versetul 26, pagina 1018, spune: vor fi semne în soare, în lună și în stele și pe pământ va fi strâmtorare printre neamuri, care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor. Oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ, căci puterile cerului vor fi clătinate. Iubiții mei frați, marea deja se agită.
Sunt foarte mulți care nu l-au pe Domnul lângă ei și în momentele acestea au intrat în panică. Frica a pus stăpânire pe ei. Sunt terminați, ei cred că nu mai este nicio scăpare. Am văzut oameni care sunt stăpâniți de o frică teribilă, tremurând ceea ce va urma. Nu sunt sigur pentru viața lor dacă mâine se vor trezi la viață. O, dragii mei frați, pentru că oamenii aceștia, în loc să deschidă cuvântul lui Dumnezeu care aduce pace și liniște, oamenii aceștia au trecut în Egipt apăsând butonul acela magic, iar televizorul a înspăimântat populația, vorbesc mondial aici. Ce bine ar fi fost să nu avem aceste cutii negre în casele noastre și în fiecare casă să domnească Hristos, să fi deschis Biblia și să fi văzut că dacă ești cu Hristos, chiar dacă marea se dezlănțuie, totul este bine. Da, spune aici că mulți își vor da sufletul de groază. Așa este. COVID, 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 COVID. La unison, COVID, COVID, 19, 20, 21 și nu știu când se vor opri. Frații mei, nu vor mai fi vremuri bune de aici înainte. Deja citeam un articol astăzi care mi-a fost trimis că până în 2023 vom purta masca. Deja noi știm, suntem anunțați că până atunci noi trebuie să purtăm masca aceasta. De unde știm noi lucrurile acestea? O, dragii mei frați, așa cum vedeți și dumneavoastră, așa cum văd și eu, este târziu pe pământ. Cine nu vrea să vadă, nu va vede. Iar cine nu vrea să audă glasul Duhului Sfânt care bate la inima lui, nu-l va aude. Ferice de cei ce văd și de cei ce aud în aceste timpuri. Că sunt mulți care au ochi, dar nu văd. Și sunt mulți care au urechi să audă, dar nu aud. Ei aud altceva și văd altceva. Aș vrea să citesc din Spiritul Profetic, din Solii Alese, Cartea Solii Alese, volumul 3. Imediat vă voi spune și pagina. Prin nimicirea Ierusalimului este reprezentată lumea, iar avertizarea dată de Domnul Hristos pe vremea aceea răsună de-a lungul timpului până în zilele noastre. Vor fi semne în soare, în lună și în stele și pe pământ va fi strâmtorare printre neamuri care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor. Valurile vor trece peste granițele lor și vor lăsa în urmă nimicirea. Ele vor scufunda vasele care navighează pe apele întinse, le vor trimite la moarte împreună cu făpturile vii aflate în ele, care nu vor mai avea timp să se pocăiască. Vor fi nenorociri pe mare și pe uscat, oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ, căci puterile cerului vor fi clătinate. Atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe un nor cu putere și slavă mare. El va veni a doua oară în lumea noastră în același fel în care s-a înălțat la cer. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele pentru că izbăvirea voastră se apropie. Luca 21:28, Solii Alese, volumul 3, pagina 230. Iubiții mei frați, când veți vedea că se întâmplă aceste lucruri, uitați-vă că Scriptura nu spune când se vor termina aceste lucruri, ci când veți vedea că încep aceste lucruri, ce să facem noi? Să ridicăm capetele unde? În sus! Trăim vremuri când creștinul, în loc să stea cu capul ridicat și privirea pironită către cer, el merge cu privirea în pământ. Nu știu de ce. Domnul spune să ridicăm capetele spre cer, pentru că izbăvirea este aproape. Frații mei dragi,
Am uitat că Tatăl nostru este Tatăl Ceresc, Creatorul Universului. Suntem așa legați de pământul acesta, parcă n-am vrea să plecăm de aici. Ochii-n pământ, ochii-n pământ. Astăzi e la mondă pământul, să ai pământ, să ai pământ. Frații mei dragi, haide să luptăm și să lucrăm pentru Dumnezeul nostru ca să putem pleca după pământul acesta. Se pune întrebarea, dacă apele sunt așa grozave și marea se tulbură, ce sunt apele mari? Aș vrea să intrăm puțin mai adânc în mesajul din seara aceasta. Ce sunt apele mari? Haideți să deschidem împreună Apocalipsa capitolul 17. Apocalipsa capitolul 17. Versetul 1, 2 și versetul 15, 1, 2 și 15, pagina 1218. Apoi unul din cei șapte îngeri, care țineau cele șapte potiri, a venit de a vorbit cu mine și mi-a zis, vino să-ți arăt judecata curvei celei mari, care șade pe ape mari. Cu ea au curvit împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat de vinul curviei ei. Haideți să vedem ce sunt apele acestea mari. Versetul 15. Apoi mi-a zis, apele pe care le-ai văzut, pe care șade curva, sunt noroade, gloate, neamuri și limbi. Noroade, gloate, neamuri și limbi. Dragii mei frați, așa este. Omenirea noastră este într-un haos total. Strigă-te de teamă, de frică, de război, de boală, de necaz, de suferință. Pământul este cufundat în momentele acestea, într-o beznă, parcă nu ne mai revenim, măcar că avem cuvântul lui Dumnezeu, călăuza aceasta care poate lumina în beznă. Dar am lăsat Scriptura deoparte și ne conducem noi după oameni care conduc la moarte, oameni orbi, povățuitori orbi, care conduc pe orbi în robi. Dragii mei frați, când marea începe, când mulțimea aceasta începe să strige, este înfuriată. Cine este adăpostul nostru? Cine? Unde ne vom găsi noi scăparea? Unde? Aș vrea să citim împreună Psalmul 46. Este foarte important, pentru că am uitat făgăduințele lui Dumnezeu. Nu mai cunoaștem nimic. Atâta teamă este pe sufletul nostru, că am uitat tot. Psalmul 46, versetul 1 până la versetul 3. Psalmul 46. Pagina 579. Un psalm al fiilor lui Core. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Foarte interesant. Poate că nu ai știut că Dumnezeu este ajutorul nostru și pe El putem să ne sprijinim, te putem bizui pe El. Lipsește Dumnezeu niciodată în nevoi. El este acolo, strigă-L din necazul tău și El va veni și te va lua de mână și te va trece cu bucurie pe acolo. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar crătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo de s-ar cutremura munții. Dragii mei frați, acesta este Tatăl nostru, lăsați teama la o parte. Chiar dacă munții s-ar zgudui, s-ar cutremura, chiar dacă marea care a început să urle și spumegă
Este ca în clocot, parcă clocotăiește marea, mulțimea, lumea aceasta. Ce spune Domnul aici? Chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării, s-ar ridica până acolo să se cutremure munții. Dragii mei frați, dacă Domnul este cu noi, cine va fi împotriva noastră? Cine? Poate o lume întreagă să fie împotriva ta, dar dacă Domnul este cu tine, mi-aduc aminte de o experiență reală. O mamă a avut un fiu pe care l-a crescut frumos pentru Domnul, dar tânărul acela, când s-a făcut mare, a ales calea greșită și a plecat în lume și a început să fie un om rău, departe de Dumnezeu. Nu i-a plăcut Dumnezeu. A întors spatele chemării și lacrimilor mamei lui și a devenit un mare criminal în America. Și omul acesta a fost pus un preț mare pe capul lui. Omorâseră mulți oameni acest om. Și până la urmă a fost prins omul acesta, care cândva fusese un creștin, când era mic. Știți ce s-a întâmplat? L-au condamnat la moarte. Iar execuția lui trebuia să aibă loc într-o piață acolo, să fie multă lume. Și oamenii, văzând cum ce îi se întâmplă lui, să nu facă nimeni niciodată ceea ce a făcut omul acesta. Și spune că a fost chemat acolo multă lume să vadă execuția acestui om care urma să fie spânzurat acolo. Și multă lume așteptau acum sfârșitul acestui om rău. Și i s-a dat cuvântul acestui tânăr înainte să fie executat și a spus: ai ceva să spui mulțimii? Ai vreo dorință? Și omul acesta a spus: am o dorință. Aș vrea să știu dacă mama mea este aici. Dacă mama mea este aici. Și spune că în momentele acelea, prin mulțime, greoi, o femeie cu capul plecat, părul alb, desculță, a înaintat prin mulțimea aceasta și a ieșit în față, în fața lui acolo. Și el, când a văzut o mamă, și i-a pus întrebarea: mamă, când toată lumea aceasta mă vorbește de rău și dorește moartea mea, mamă, poți tu să mă ierți? Când toți mă condamnă? Și mama a spus: fiule, chiar dacă o lume întreagă, toată lumea te-ar condamna, fiule, pentru mine ești copilul meu, ești iertat, mamă. Dragii mei frați, chiar dacă o lume întreagă, chiar dacă lumea aceasta spumegă ca valurile mării și sunt agitate împotriva noastră, chiar dacă lumea te urăște, dacă de partea ta este Dumnezeu, este suficient, este suficient. Domnul este cu tine. Cine poate sta împotriva ta? Merită să te temi de Dumnezeu sau merită să te temi de virusul acesta care, așa cum vă spuneam, frică, panică, teroare? Să știți că Satan este foarte inteligent, vorbesc inteligența răului. El dorește să aibă lumea să fie cuprinsă de teamă. Dar Domnul spune ceva: temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă. Apocalips, capitolul 14, versetul 7. Satan dorește o teamă de frică, dar Dumnezeu dorește respect. Din respect. Dacă e tata, ce să-ți facă tata? Respectă-l, teme-te de Dumnezeu, nu de frică, respect, dă-i respect lui Dumnezeu. Poate Dumnezeu, dragii mei, să zdrobească mândria mării acesteia? Poate El să facă lucrul acesta? Haideți să citim Psalmul 89, Psalmul 89. Versetul 8 și versetul 9, pagina 605, spune: Doamne Dumnezeul oștirilor, cine este puternic ca tine, Doamne, și credincioșia ta te înconjoară?
Tu îmblânzești mândria mării când se ridică valurile ei, tu le potolești. Dragii mei, se merită să mai intrăm în panica aceasta, frica aceasta care tremură mădularele noi? Un pic te simți rău și gata, deja te gândești la cimitiri și la fel și fel de... Se merită? Uitați ce spune Scriptura. Tu îmblânzești mândria mării când se ridică valurile ei. Tu le potolești. Încrede-te în Dumnezeu. Frații mei dragi, am ajuns așa de fricoși, temându-ne de urletul mării și am uitat că Dumnezeul nostru deține controlul absolut. Am uitat. L-am lăsat deoparte pe Dumnezeu. Am vrea să ieșim din situații grele, singuri, și am încercat-o de multe ori și nu am putut. Oare când ne vom reveni și vom înțelege că doar cu El putem să trecem prin mijlocul mării, cum a trecut poporul Israel și au ajuns pe țărmul celălalt? Ieremia 5. Ce frumoase aceste făgăduințe. Îmi place să le citesc. Ieremia 5, versetul 21 și versetul 22. Pagina 741. Voi da multe făgăduințe. Aș vrea să ne prindem de făgăduințele acestea. Doar așa vom putea merge înainte. Învățați făgăduințele pe din afară. Și când în mintea dumneavoastră cel rău seamănă panică, citați din memorie cuvântul lui Dumnezeu. Ieremia capitolul 5, versetul 21 și versetul 22. Ascultați lucrul acesta, popor fără minte și fără inimă, care are ochi și nu vede, urechi și nu aude. Nu voiți să vă temeți de mine, zice Domnul, nu voiți să tremurați înaintea mea? Eu am pus mării ca hotar nisipul, hotar veșnic pe care nu trebuie să-l treacă. Și chiar dacă valurile ei s-ar înfuria, totuși sunt neputincioase. Ce frumos! Urlă, dar nu-l trec. Fraților, subliniați-vă! Avem probleme în familie. S-a îmbolnăvit cineva în familie. Simțim că se duce, că nu mai e timp, că chemați-l pe Domnul. Vorbiți cu Domnul, puneți genunchii jos. Este târziu. Nu vă mai duceți la alții să stăruiască alții, să vorbesc cu preotul cu tare, să mărturisesc, să se roage el la nu știu cine. Nu! Genunchii jos și direct cu Dumnezeu. Ce frumos! Eu am pus mării ca hotar nisipul, hotar veșnic pe care nu trebuie să-l treacă. Și chiar dacă ar trece, chiar dacă valurile se înfurie, totuși ele sunt neputincioase. Urlă, dar nu-l trec. Prindeți-vă de făgăduințele acestea. Creștinii, doar prinzându-se de aceste făgăduințe, vor merge mai departe. Dar dacă nu ai citit, dacă tu știi pe Ronaldo și Messi și eu mai știu cine, Barcelona și eu știu ce echipe, și nu cunoști făgăduințele acestea, nu te vor ajuta cu nimic. Sau actori, sau filmele pe care le-ai văzut, filme murdare și telenovele și... Da, nu te va ajuta cu nimic. Frații mei, furtuna se va dezlănțui în curând și cei care au zidit pe nisip va fi dărmat. Messi și Ronaldo și filmele acelea nu te va ajuta cu nimic. Ei nu se pot ajuta pe ei însăși.
Ce se va întâmpla, dragii mei, cu oamenii aceștia care predică și încearcă să predice și ei o evanghelie ieftină, care nu este din cartea aceasta? O evanghelie pe care așa au pomenit-o și vin înaintea oamenilor și își dau cu părerea. Ce se va întâmpla cu cârmacii aceștia care vor să conducă pe copii, pe lumea aceasta, suflete sincere, în ape tulburi, departe de izvorul vieții care este Iisus Hristos? Ce se va întâmpla cu ei? Haideți să citim. Este foarte important. Ezechiel, capitolul 27. Ezechiel, capitolul 27, versetul 28. Este foarte scurt versetul acesta, să-l învățăm pe din afară. Pagina 831. Spune așa: toate valurile mării se vor cutremura. De ce se vor cutremura? De țipetele cârmacilor tăi. Foarte interesant. Cârmacii sunt aceia care conduc, da, care țin cârma. Uitați-vă că valurile mării se vor cutremura de țipetele cârmacilor aceștia. Dragii mei, astăzi sunt mulți care fac pe cârmaci. Ei cârmuiesc, le place să cârmuiască. Sunt mulți care transmit mesaje subliminale. Am văzut mulți, mulți. Foarte mulți spun ceva care practic pe noi nu ne interesează, dar ei o fac pentru a transmite un mesaj, un mesaj subliminal. Exemplu, și eu aleg să mă vaccinez sau eu mă vaccinez și pun o fotografie acolo și eu și gata. Pe cine interesează ceea ce spune persoana aceea? Poate că sunt persoane de rang înalt, da, din toate categoriile. Pe cine interesează? Dar nu mă interesează. Spune pentru tine, pentru familia ta, pentru soția ta, pentru copilul tău. Nu mă interesează. Nu v-a spus întrebarea pentru ce? Pun. Pentru că lucrează cu... E o psihologie aici. E diabolică. Ca oamenii să vadă, să dea un ton. Ca oamenii să facă și ei ceea ce fac. Oamenii aceia. Să ne ferească Dumnezeu să ne luăm după oameni în loc să ne luăm după Dumnezeu. Domnul este păstorul meu. Ca să nu duc lipsă de nimic, trebuie să mă încred în cine? Domnul este păstorul meu. Interesant. Interesant. Nu intru prea mult în problema aceasta, cu toate că mă sunați foarte mulți. Să-l facem, să nu-l facem, să-l facem, să nu-l facem. Vă dați seama că se blochează internetul, postările noastre, dacă noi am dat drumul la mesaje și am spune aici. Dar ceea ce vreau să înțeleagă tot omul, mântuirea Domnului Iisus Hristos este bună sau nu este bună? Este bună, da? Te ajută? Te ajută omul să fie mântuit. Forțează Domnul pe cineva? Restricționează? Nu! Te lasă să... Ești liber! Ești liber! Ți s-a arătat, omule, ce este bine. Alege viața ca să trăiești. Dacă tu nu vrei să alegi viața, e o altă problemă. Întreb încă o dată, dacă ceea ce a făcut Domnul pentru noi și ne oferă mântuirea aceasta și eu doar trebuie să o primesc, El nu mă obligă. Putea să ne facă niște roboți și să ne... să lucreze cu noi, robotizați așa, și să alegem obligați, din obligații. Dar El lasă ca noi să alegem noi. Păi dacă Dumnezeu, un lucru bun, El mă lasă ca să decid eu, cum pot să-mi îngrădești libertatea și să mă obligi prin restricții? De ce să fie restricțiile? Acestea nu le înțeleg. Mă îndoiesc că cei care stau în spatele acestor lucruri îl cunosc pe Dumnezeu. Dumnezeul nostru nu restricționează pe nimeni.
Dragii mei frați, e târziu pe pământ. Nu intru mult în zona aceasta, pentru că s-ar putea ca într-o zi acest canal să fie întrerupt. Dar cine are urechi de auzit, să audă. De aici înainte trebuie să trăim prin credință. Nu prin ce spune cu tare. Nu. Modelul meu este Iisus Hristos, iar legătura mea dintre mine și El contează. Și nu vă puneți încrederea nici în Marius, nici în nimeni, că s-ar putea ca Marius să cadă, sau un alt frate, și încredeți-vă în cuvântul lui Dumnezeu care este viu și lucrător. Da, fraților? Furtuna, să știți că a început. În multe locuri din lumea aceasta sunt oameni care sunt pedepsiți aspru pentru că au ales să-i slujească lui Dumnezeu. Sunt martiri care plătesc cu sângele lor pentru că au ales să stea de partea Domnului Iisus Hristos. Fraților, a început să sufle furtuna pe mare. Am ascultat o experiență spusă de un păstor, un om sincer și curat, despre o fată din Rusia care a fost așa de prigonită din partea KGB-ului, poliției din Rusia. Fata aceasta urma să se căsătorească. Ea a lucrat mult pentru Dumnezeu. Și spune că acest copil curat al lui Dumnezeu s-a pregătit pentru clipa aceea când urma să vină prigonitorii și să o ia să dea mărturie pentru Domnul Iisus Hristos. S-a pregătit. Astăzi noi nu mai facem pregătiri. Astăzi noi mergem. Ce s-or întâmpla, s-o întâmpla. Merg înainte. Ea nu știa că chiar în ceasul acela, în timpul nunții ei, avea să vină prigonitorii. Fata aceasta era din Basarabia. Iar în Basarabia nu aveai voie să introduci Biblii. Și fata aceasta a introdus multe Biblii. Și poliția comunistă a hotărât să vină și să aresteze acest copil curat al lui Dumnezeu. Dar s-a întâmplat că informatorii, așa cum sunt mulți și prin biserici și peste tot, au dat o notă acelor oameni și au spus: nu este bine să o arestăm chiar acum. Mai bine chiar în ziua când urmează să se căsătorească. Să fie luat atunci. Cea mai mare lovitură atunci este. Și spune că au fost de acord oamenii aceia. Și spune că undeva la un subsol, ascunși, era ea împreună cu mirele ei și câțiva apropiați de-ai familiei ei. Și așteptau chiar în clipa aceea ca păstorul să oferă binecuvântarea pentru a întemeia o familie în numele Domnului Iisus Hristos. Spune că chiar în momentele acelea s-au deschis ușile brusc și au intrat năvălitori înăuntru. Mai mulți polițiști. Și spune că când i-a văzut mireasa, și-a întins spre ei mâinile pentru a fi încătușate. Și spune că a făcut ceva. A sărutat lanțurile și i-a spus: mulțumesc mirelui ceresc pentru aceste bijuterii pe care mi le-a trimis cadou chiar de ziua nunții mele.
Îi mulțumesc că m-a socotit demnă și vrednică să sufer pentru El. Spune că a fost tărât afară din locul acela, în timp ce mirele și nuntașii plângeau. Știau ce avea să se întâmple cu fetele tinere în mâinile paznicilor comuniști. Fata aceasta a fost condamnată la 5 ani închisoare și a făcut pe toți. După 5 ani, fata aceasta a fost liberată. Dar când a fost liberată, fata aceasta arăta cu 20 de ani mai în vârstă. Ceva care pe mine m-a marcat, spune istoria aceasta, că mirele ei o aștepta încă. Dragii mei frați, ne-am pregătit? Suntem pregătiți noi? Dacă furtuna va începe și va zgudui pământul acesta, va duce o persecuție teribilă, ești pregătit sau nu ești? Cei trei tineri au mers în numele Domnului. Și atunci când muzica, când instrumentele au dat tonul în Valea Dura, în fața unui chip imens de aur, au rămas în picioare, sfidând zeul acela strălucitor în bătaia soarelui și rămânând drepți cu fruntea sus, închinându-se celui ce a făcut cerurile și pământul. Imediat informatorii au dat o notă împăratului acelui și a spus, sunt trei tineri, trei, care nu se pleacă. Uitați-vă, nu se pleacă. Să știți că Satana închinarea o vrea plecat. Exact cum ar trebui să ne închinăm noi lui Dumnezeu. Dragii mei frați, deschid o paranteză aici. Sunt mulți care în grabă, în picioare, spun o rugăciune. Modelul plăcut pe care Dumnezeu îl aprobă. Să ne plecăm în genunchi, înainte, cu reverență înaintea Lui. Tinerii aceia așa au fost puși, să se plece în genunchi. Să ne plecăm în genunchi înaintea Tatălui Ceresc. Și o facem cu mare drag. Iubiții mei frați, li s-a spus, dacă refuzați, de 7 ori mai mult vom încinge cuptorul acesta, spune împăratul, tunând. Și chiar propune să se facă lucrul acesta, măcar că în căldura aceea, chiar dacă nu era de 7 ori mai mult, era insuportabil să treci prin dreptul lui. Nu se putea. Dar gândiți-vă când l-a încălzit de 7 ori mai mult. Eu nici nu știu ce au turnat în el ca să fie de 7 ori mai mult. Se topeau pietrele acolo. Se făceau var. Și copiii lui Dumnezeu au spus, poți să faci ce-i vrea să faci tu. Noi nu ne vom închina. Și spun ceva. Ei spun că Dumnezeu poate ca să-i scoată și din cuptorul acela. Poate. Și chiar dacă nu ne va scoate din cuptorul acesta. Chiar dacă. Vedeți, frații mei, este o onoare să mor pentru Dumnezeu. O onoare. Mai presus decât viața ta e onoarea lui Dumnezeu. Și au fost aruncați în mijlocul cuptorului. Dar în mijlocul cuptorului a coborât cineva mai puternic decât flăcările acelea. Cineva care nu s-a sfiat, care nu i-a fost rușine și a coborât în mijloc, în funiginea aceea, cu hainele albe și i-a ucrotit. Mi-aduc aminte de ceilalți. Pe Daniel, în groapa leilor. Dragii mei, vor veni încercări. Să nu credeți că ca și creștini suntem scutiți de încercări. Nu suntem scutiți. Dumnezeu ne-a promis că nu suntem scutiți, dar vor merge împreună cu noi. Și Daniel în mijlocul leilor. Și Domnul coboară în mijlocul leilor. Citiți despre Daniel că nu spune că Daniel a început să se roage. Prima rugăciune a făcut-o în groapa cu lei. Înainte să ajungă în groapa leilor, el avea obiceiul să se roage.
Ce frumos! Astăzi ne rugăm când avem probleme, când suntem în groapa leilor, strigăm la Dumnezeu. Ce frumos ar fi să ne rugăm după malul gropii, nu în groapă. Da, sunt frați care au ajuns în groapă, boală, suferință, necaz și a început rugăciune. Nu zic că nu este bine să facem, să ne rugăm pentru ei. Ba da, Marius nu spune așa, dar ar fi bine ca înainte să ajungem aici, să avem ocazii speciale de rugăciune, așa cum avea Daniel în fiecare zi, cu ferestrele deschise spre Ierusalim. Dragii mei frați, este târziu pe pământ, foarte târziu. Doar Dumnezeu mai poate ține marea aceasta. Și știți de ce o ține și o liniștește? Mai sunt copii sinceri ai lui Dumnezeu, care sunt în alte staule. Și spune Domnul că El este păstorul și turma trebuie să fie o turmă întreagă, nu mai multe turme. Un singur păstor și o singură turmă. Iar dacă astăzi ai înțeles și Dumnezeu ți-a adresat chemarea aceasta și spune mergi de caută pe frați și adu-i la mine, fă-o cu din toată inima ta. Este chemarea lui Dumnezeu, este bucuria sufletului lui. El ține marea, liniștită, ca tu să poți să lucrezi. El a oprit planeta Pământ ca să se audă rugăciunea creștinilor pentru cei care trec prin Valea Umbrei Morților. Aș vrea să citesc în Luca și mă apropii de încheiere. Luca, capitolul 8, versetul 22 până la versetul 25. Pagina 997. Într-una din zile, Iisus a suit într-o corabie împreună cu ucenicii lui. El le-a zis, haide să trecem dincolo de lac și au plecat. Pe când vâsleau ei, Iisus a adormit. Pe lac s-a strânit un așa vârtej de vânt că se umplea corabia cu apă și era un primejdie. Au venit la el, le-au deșteptat și au zis, învățătorule, învățătorule, pierim. Iisus s-a sculat, a certat vântul și valorile înfuriate, care s-au potolit și s-a făcut liniște. Iubiții mei frați, trăim în aceste timpuri. Marea aceasta, care spumecă, care urlă, Domnul oprește, pentru că creștinii trebuie să iasă, să facă un pas în față, au o lucrare de făcut. Și atunci când e liniște pe pământ, vocea unui creștin se aude tare. Ecoul vocii lui va merge până la marginile pământului. Dumnezeu să ne trezească, iubiții mei frați, și să lucrăm pentru Dumnezeu. Pentru că timpul pe pământ va fi scurt. Scurt. Nici nu ne închipuim noi cât de scurt va fi timpul. Priviți în lume ce se întâmplă. Priviți în America, care până acum era o țară, libertate. Uitați-vă ce s-a întâmplat acolo. Oameni dezbinați, s-au format două partide, oameni se omoară unii pe alții, în timp ce economia este aproape căzută la pământ. Gândiți-vă când se va rupe economia aceasta, ce se va întâmpla în țara aceasta. Și noi știm că așa se va întâmpla. Ce se va întâmpla, oameni buni? Trăim timpuri solemne, dar să nu uităm că în aceste timpuri solemne, când marea se agită, Iisus va potoli furtuna, să se audă glasul creștinilor care îi cheamă pe copiii lui Dumnezeu acasă. Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta. Amin. Frații mei dragi, este moment, acum avem câteva cerințe de rugăciune. Sunt frați și surori care doresc să ne rugăm pentru ei. Avem și ceva mulțumire. Daniel, băiatul care a fost operat
este bine. A fost operat tumoare la stomac, cancer, s-a lucrat bine acolo, mâna lui Dumnezeu a fost cu medicii aceia. Chiar astăzi am vorbit cu doamna Iuliana din Italia, mama soacră a lui Daniel, care spunea, transmite, Marius, mulțumirile noastre tuturor fraților care s-au rugat pentru Daniel. Și spunea, este nevoie să ne rugăm în continuare, pentru că tânărul acesta va trece pe chimioterapie. Are două fetițe. Tânăr. Iubiții mei frați, aș vrea să ne unim în continuare și să strigăm la Dumnezeu pentru viața lui. Și eu cred că ceea ce începe Dumnezeu într-un om, el duce la bun sfârșit. Și spuneam și doamnei Iuliana astăzi, depinde de tânărul acesta. Dacă a înțeles că viața pe care Dumnezeu i-a oferit-o în dar nu mai este a lui, ci este al Domnului, a Domnului. Este un timp împrumutat. Ar trebui să fie pentru Domnul viața lui. Cerere de rugăciune pe care vreau să vi le spun și dumneavoastră să vi le notați. Am primit un mesaj de la o soră de 42 de ani care mi-a scris, sunt foarte, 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 foarte și mulți, dar de foarte, bolnavă, grav bolnavă. Are 42 de ani, se numește Viorica. Spunea că am două boli de cancer, la cap și la plămâni. Și spunea că are dureri groasnice. Această soră spune să strigăm la Domnul pentru ea. O vom face cu mare drag. Notați-vă și dumneavoastră. Avem un frate la fel, fratele Marian, care are probleme de sănătate. L-aducem înaintea Domnului. Sora Luiza mereu spune, rugați-vă pentru Marian, rugați-vă. Ne vom ruga pentru fratele Marian. Pentru fratele Petre, la fel, Dumnezeu să-l binecuvânte pe fratele acesta, ne vom ruga, strigăm la Dumnezeu, are nevoie de sănătate, îl punem în mâinile străpunse ale Domnului Iisus Hristos și ele vor aduce izbăvire și vindecare, ne vom ruga și pentru el. Frații care fac studii biblice, avem foarte mulți frați, vreau să vi-i notați. Petrica și Estera, o familie frumoasă. Petrica și Viorica, Claudia și Răzvan și Irina și Dan. Să ne rugăm, să-i aducem înaintea Domnului și să strigăm la Dumnezeu ca Duhul lui Sfânt să se atingă de inimile lor. Pentru fratele nostru Cornel, care furtuna aceasta nu se mai oprește, de 9 luni, tot bate vântul, de se cutremură pământul. Vă rog din toată inima, stăruiți și să strigăm la Dumnezeu pentru acest martir al lui Dumnezeu. Poate că sunt mai mulți. Mi-a scris cineva, un frate Gabor, că își dorește din toată inima să fie și el mântuit. Și vrea să se pregătească și el împreună cu familia lui pentru a încheia legământ cu Domnul. Îl aducem în rugile noastre înaintea Tatălui. Haideți să vă invit să ne plecăm pe genunchi și să intrăm în comuniune cu Tata, strigând la el pentru problemele pe care le avem. Vă invit să ne plecăm pe genunchi. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim din tot sufletul nostru în această seară pentru mesajul pe care l-ai transmis, Doamne. Cred din tot sufletul meu că Duhul Tău cel Sfânt a fost prezent aici. Am simțit prezența Ta. Îți mulțumesc pentru lucrul acesta. Îți mulțumesc pentru frații mei care au înțeles că fiecare distribuire, Doamne, este ceva măreț. Aceste prezentări pot ajunge în multe case. Îți mulțumesc pentru ei. Răsplătește-le, Doamne, efortul acesta cu stele în coroană. Ajută, Doamne, ca în fiecare casă în care va intra această lumină din cuvântul Tău să aducă bucurie și pace
și multe inimi să fie inundate de Tine. În seara aceasta aducem înaintea Ta pe fratele nostru Gabor și familia dânsului care dorește să încheie legământul cu Tine. Îți mulțumim din tot sufletul pentru alegerea aceasta. Binecuvântă, Doamne, familia aceasta și ajută ca ceea ce și-au propus să aducă la bun sfârșit în numele Tău. De asemenea, o aducem înaintea Ta pe sora Viorica. Are probleme grave. Boala aceasta cumplită, Doamne, care aduce teamă în rândurile celor ce nu cunosc pe Dumnezeu, cât și în rândurile celor ce cunosc pe Tine, Doamne, ce te cunosc pe Tine. Te rog din tot sufletul meu, rezolvă problema în dreptul dânsei, iar dacă este după voia Ta, pune-ți mâna ca această boală să dispară și ea să fie vindecată prin cuvânt. Ți-o încredințăm în mâna Ta. Are dureri groaznice. Te rog din toată inima. Alină-i durerea. Și ajută-o să vadă dincolo de durerea aceasta că lacrimile Tale curg necontenit pentru că îți pasă de ea. Oferă-i, Doamne, mântuirea și ei. Te mai rog, Doamne, pentru fratele Marian. Îl încredințăm în mâna Ta, are nevoie de sănătate. Oferă-i sănătate, Doamne. Strigă către Tine, soția dânsului, te rog din toată inima. Fii cu el acolo unde se află și ajută-l ca să iasă cu bine din problema aceasta în care este acum și viața lui să fie schimbată, să se apropie mai mult de Tine și să fie salvat pentru a câștiga suflete pentru cer. De asemenea, îl aducem pe fratele Petre înaintea Ta. Binecuvântă-l acolo, în locul unde este. Este în spital. Te rog din toată inima mea, fă-l ca acolo unde este să fie un model, ca oamenii văzând faptele lui bune, să te vadă pe Tine. Familia l-așteaptă acasă. Te rog din toată inima. Fă bucuria familiei să se întoarcă înapoi. Și cu toții să te lăudăm pe Tine, Doamne, că meriți pentru lucrarea minunată pe care o vei face în dreptul Lui. Pentru sora Iuliana, te rog, Doamne, să o binecuvânți pe sora lui Iuliana. Este o soră care dorește din toată inima să ne rugăm pentru copiii dânsei. Pentru Cristof, Marcus, Miriam, aceștia sunt copiii dânsei. Dar își dorește ca și soțul, Doamne, soțul Bern, care nu este la credință, să te cunoască și să vină și el la picioarele Tale. Te rog din toată inima, răspunde rugii acestei mame și soții și ajută ca să simtă și ea bucurie că rugăciunea îi este ascultată. Binecuvântă, Doamne, de asemenea pe frații cu care facem studii și ne pregătim pentru cer. Te rog din toată inima, Doamne. Binecuvântă pe Petrică și Estera, este o familie tânără. Binecuvântă-i, Doamne, binecuvântă-le copilașii. Binecuvântă pe Viorica și Petrică, altă familie. O punem în mâinile Tale și familia aceasta și pe Claudia și Răzvan. Ai, Doamne, grijă de ei. Sunt multe, Doamne, multe răspunsuri care Tu poți să le oferi acestor oameni. Eu sunt mic, dar Tu poți să vorbești inimii lor. Să te atingi de inimile lor. De asemenea, te rog pentru Irina și Dan, rezolvă-le problemele, ai grijă de ei și ajută-i să vadă că în această lume Tu ești singurul care îți pasă de ei și ajută-i să se încreadă doar în Tine și să te descopere pe Tine din Scriptură și să se pregătească și ei pentru a ajunge acasă în împărăția Ta. Te rog să binecuvânți pe prietena Irinei, care este bolnavă de cancer, pe Lavinia. O, Doamne, sunt mulți bolnavi pe pământul acesta, te rog, binecuvânt-o cu sănătate și cu însănătoșire gramnică. Fratele nostru Cornel, de 9 luni furtuna lovește în băiatul acesta, iar el ca un martir rămâne pe poziție, Doamne, răsplătește-i la băiatul acesta pentru bunătatea lui, pentru
cum se poartă băiatul acesta, pentru credința care o are în tine, chiar dacă s-ar cutremura munții și marea, omul acesta rămâne pe poziție. Te rog, Doamne, cea mai mare binecuvântare a lui este ca să știe soția și fiica lângă tine să te cunoască. Răspunde-i, Doamne, la copilul acesta scump și binecuvântă-l cu întoarcerea Claudiei și a fiicei a Izabelei la tine. Te mai rog, Doamne, să primești mulțumirea noastră din tot sufletul nostru pentru Daniel, care a fost operat și l-am adus înaintea ta și tu ai intervenit prin mâna medicilor și ai oferit, Doamne, salvare, măcar că mai era puține lucruri de făcut în dreptul lui. Tu i-ai oferit, i-ai dăruit viața ca dar. Te rog, atinge-te de el și ajută, Doamne, ca tânărul acesta să te cunoască. El nu te cunoaște, el te știe în felul lumii. Dar te rog din toată inima, descoperă-te lui, descoperă-te soției, părinților lui, socrilor lui și ajută ca această familie mare să te cunoască și să vadă cât de bun ești tu și că tu suferi cu omul care este bolnav și zdrobit și că îți pasă de ei. Îți mulțumesc, Doamne, pentru tot. Sunt mulți, Doamne, pe pământul acesta care doresc să ne rugăm pentru ei. Îi aducem pe toți înaintea ta și în credință în ție. Facă-se voia ta, Doamne, și nu a noastră. Și îți mulțumesc, Doamne, că ne asculți, acum și în veci de veci. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânte, dragii mei, și să vă răsplătească pentru momentele acestea prețioase pe care dumneavoastră ați fost împreună cu noi aici și ne-am simțit bine la picioarele Domnului Iisus Hristos. Să fiți binecuvântați, Domnul! O seară frumoasă vă dorim și Domnul să fie cu fiecare dintre dumneavoastră. Domnul cu noi până ne vedem. Amin. Izvor de har în sânge adus la Golgota și orice om în el spărat
Amin.